Când a știut că este Domnul, consilierul a comunicat băiatului. Ei nu s-au întâlnit niciodată. Adică nu s-au întâlnit, că s-au văzut. Deci noi nu umblăm așa cu ce are calul. Ce are calul aici? Că păstrul ăla, ca să nu vadă ce... Nu, ei s-au văzut ca un frate și o soră în Hristos. Și acum, în timpul, până la logodnă, când s-au întâlnit, nu, s-au întâlnit, vorbesc ca un frate și o soră. Dar niciodată singur. Niciodată singur. Pentru că se încred amândoi. Domnul a ales și Domnul nu greșește. Din păcate noi greșim, dar Domnul nu greșește. Până la căsătorie, ei își doresc. Eu merg în Africa de Sud, a zis Simon, eu merg în Timișoara, din când în când, când tata și mama dau voie, că e ascultătoare fata aceasta, vin și în Voiteg, vine și în Voiteg, ei se încred în Domnul, o să se întâlnească, părinții probabil, probabil prin telefonie, se trebuie să organizeze o nunță, dar ei doi nu văd necesar să se întâlnească, să probeze. Ce să probeze? M-am gândit să vă spun azi ceva. Dumnezeu a descoperit această cale la începutul trezirii. Și știți, toată Biblia noastră, poți să o iei așa în mână, despre asta vorbește. Exact la fel o face mirele ceresc cu mireasa lui. Exact la fel. Domnul Iisus a venit scurt pe acest pământ. Așa a mers și Andreea în Africa, scurt. Domnul Iisus a venit pe acest pământ și a mers la dreapta Tatălui. Dar El are un, cum să numim, un prieten, mângâietorul, pedagogul, locțitorul mirelui. E Duhul Sfânt. Pe Domnul Iisus, noi toți care suntem aleși de El, El ne-a ales. Nu noi L-am ales. Aici suntem toți una. El ne-a ales. Pe mine El m-a ales. Eu până azi nu înțeleg ce a găsit El în viața mea să mă aleagă. Stai har. Dar m-a ales. Dar eu încă nu l-am văzut față în față. În ziua când va veni să-și iei mireasa, să o ducă în sala gata împodobită de nuntă, atunci îl voi vedea față în față. Și vă spun ceva. Asta va fi o zi. Va fi ziua de nuntă. Dar până atunci, când Domnul vrea să vorbească cu mine, vine pedagogul, vine prietenul mirelui. Ioan spune, prietenul mirelui n-are mireasa, dar el se bucură când vede mireasa Domnului. Ăsta este Duhul Sfânt, care ne comunică ce vrea să ne vorbească, să ne spună mirele, mirele ceresc. Și așa va rămâne până în ziua când va răsuna trâmbița de nuntă. Pentru unii va fi trâmbiță de nuntă, de sărbătoare, pentru alții va fi trâmbiță de jale, că vine judecata. Dar atunci va veni alaiul ceresc. Ce alai va fi? Ca să iei mireasa, să o înfățișeze în fața mirelui. Atunci îl vom vedea. Vedeți, așa este și această logodnă. Astăzi, când va veni fratele Stan în față, o să vedeți, dacă vreți să faceți poză, atunci faceți poză. Înțul va sta, nu o să încerce să deie mâna unul altuia în spatele de zi. Să vedeți, că nici nu o să încearcă, nici nu o să încerce. O să stea între ei. Și după aceea, fratele Stan se va ruga și îi dau, de fapt, libertatea cum vrea să o facă, dar eu mă simt atât de bucuros că Tatăl meu este. Acum îi predau totul în mâna dânsului.
mare ai lui Dumnezeu și fratele tare nu mă țin vrednic. Au fost oameni mari care au vorbit în locul acesta. Al doilea, și tot aici vorbește fratele Hans, pe care eu nu știu nici măcar să imit drăgălășenile lui, care valință. Băiatule și fată, bagă-i mințile în capul Dumnezeu, nu-i dă joacă. I-a citat. Nu știu să așa, deci nu mă pot ridica la înălțimea și vrednicia celor care au venit de locul acesta și este un factor de emoțiune și de emoții. Al doilea aspect este momentul pe care îl trăiesc. Într-un buic pleacă. Bucuria pe care o am este că pleacă într-o familie de credincioși și o încredințez unui băiat credincios, asta îl dă lingi și binecuvântat. O să invit pe Simon, Brother Simon, from Alzihir. Andreea, ai tu aici. Brother Detlef, come an invitation to you. Este un moment special. Este un moment în fața cerului. Este un legământ pe care noi îl facem în fața martorilor văzuți și nevăzuți ai lui Dumnezeu. De aceea, momentul acesta este, prin excelență, un moment care înseamnă scriere istorie. Scrie o istorie, un început de istorie. Nu înseamnă că viața noastră pe pământ nu are și coborâșuri, dar când Dumnezeu privește la Abraham, Isaac și Iacov, cu toate sincopele lor, și trage o linie, are un cuvânt măreț. Țara călătoriilor lor fii. Așa încât și noi, la capătul drumului, vom avea același cuvânt de aur. Țara călătoriilor lor fii. Acum, cu emoția pe care îmi cer scuze, o să iau e-mail-ul. Și o să-l pun în degetul fiicei mele.